Astăzi o cosmetizăm. Uitați aici, am descoperit un pic de rugină. Vedeți, trebuie să o eliminăm. Și în rest să o facem frumoasă. Cum vedeți, este foarte, foarte curat. Mai avem aici o mică problemă, trebuie să o rezolvăm. O să dăm cu această pastă minune toată suprafața. Și o să vedeți cum o să arate. După cum vedeți, deja se vede un luciu pregnant. După ce o să curăț urmele acestei paste speciale de crom, o să arate impecabil. Uitați, am mai descoperit și aici. O să dau cu niște pastă și continuăm. Cam așa trebuie întreținut genul acesta de motor. Ia uitați-vă rezultatul. Eu zic că e genial. Mai avem și aici o mică pată, observați? O vom scoate și pe aceasta. După cum observați, e impecabil. O să limpezim și o să arate perfect. Acestea sunt produsele pe care le-am folosit.